venit azi aici și vreau să cred că a meritat să facem aceste emisiuni și merită să le facem mai departe. Dragi prieteni, noi trebuie să plecăm de la acest meeting nu doar cu strigăte, nu doar cu lozinci, dar și cu folos. Nu e un folos doar atât să strigăm că Filat, Plahotniuc și Voronin sunt bandiți. Asta e ca și cum mai spune că apa e udă. Cel mai bine a spus despre asta Dalia Gribauskate, așa cum spunea din aur Renata Verejanu. Ea a spus așa, nu vă mai gândiți la Transnistria, la Armata 14-a. Armata 14-a s-a oploșit aici și acolo, trebuie de aici să o scoateți. Asta trebuie să facem. Deci, ce facem la modul practic, dragi prieteni? Noi vrem două lucruri, miliardul înapoi și țara înapoi. Cum le obținem? Vă spun, cea mai importantă putere în stat, știți care e? Puterea poporului și pe al doilea loc este puterea judecătorească. Avem puterea legislativă, executivă, judecătorească, puterea patra, noi, jurnaliștii. Cea mai importantă sunt judecătorii, justiția. Noi trebuie să ne obținem justiția înapoi. De ce Filat și Plahotniuc fură? Pentru că nu se tem de judecători. Nu se tem de justiția, că e a lor. Noi trebuie să cerem justiția să fie a noastră. Trei cerințe, trei revendicări foarte clare. Băieții ăștia de la platforma Dalia au spus deja. În următoarele 2 săptămâni, demisia a tuturor conducătorilor instituțiilor juridice importante din țară, demisia procurorului general și până la directorul Centrului Național Anticorupție. Afară! Iar acum, prieteni, noi le dăm foarte clar acest ultimatum 2 săptămâni. Ce facem dacă ei nu se conformează? Vă spun, eu am 2 propuneri. Prima propunere, chemăm toată țara la grevă generală. A doua propunere, la următorul meeting, cred că o să fim și mai mulți decât suntem acum. O treime din noi ocupăm cu corturi această clădire împrejurul ei, cu corturi Parlamentul și cu corturi Procuratura. Și nimeni nu intră, nimeni nu iese. Și ultima propunere, fiindcă lucrăm cu Anatol la o emisiune de satiră, Ora de Ras, ultima mea propunere este, o să o vedeți de seară la Ora de Ras, dar eu vă spun esența. Un trip de aborigeni din Guinea a participat pentru prima dată la alegeri democratice. Asta este un caz real, s-a întâmplat câțiva ani în urmă, nu e o invenție. Ei au votat pentru prima dată și când s-a terminat votul au descoperit că au fost ales altcineva decât cei pe care i-au votat ei. Eu vă propunem să le facem lui Filat, Plahotniuc și Voronin ceea ce au făcut aborigenii ăștia cu cei care au falsificat alegerile. Ei i-au mâncat!